Bine v-am găsit, fraților, la un nou episod. Astăzi să testăm servere de 5V. Hai că n-am mai deschis meniul ăsta de mult. Evan l-am testat. Galaxy. Nu există. Staff free. De ce văd atâtea cu staff free? Ia, goat. Illusion Raw. Ok. Illusion Raw. Reintră dacă vezi acest meniu. Mamă, dar câte fail-uri îmi dă? D3060. Cine știe? Nu uitați, băieți, dacă căutați un server mișto de 5M, puteți intra chiar acum pe discord.gg slash ilumarp. Avem bot custom, ce vrei tu, frate? Pachete. Vom vinde doar până la admin 2 gradele, ca și la grade staff. Pentru că nu vrem să fim foarte Pokémon. Da, la grade staff, cred că v-am arătat, v-am nebunit. Am bani atâta, na. ID-uri sunt și metoda de plată se face doar la fondator sau în tichet. Numai că plata se face de la fondator, nu dați la altcineva că poate să vă dea țeapă. Cel. Poze staff. Da, dacă credeți că sunteți destul capabili, puteți să intrați și în staff. Ia mă, muzica. Am auzit asta. Am ascultat-o ca un nebun. Îmi place prea tare. E fruitorii de pe mirror, te arăți că te aștept pe goat. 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 Ai de capul meu. Ia mă, că ne bagă. De ce mi-apare mereu bug-ul ăsta când au unele servere racu? Eu nu mai apare pentru o secundă. Îmi apare pentru o secundă meniu. Iar ID. Oho! Sunt mulți bani ăștia oare? Că la ce economie au? Nu cred. Nu știu ce economie au. Prima dată când intru pe acest server. Bă, nu zic bă că n-am filmat. Deci dacă n-am filmat, știu bă că era hacker la mine. Nu mai pot. Să zic cam tot. Fix. Avem un alt capa. Să-l poți să-mi dai și mie un fix, te rog. Acum, frate. Mama, îmi rup pe urechile astea. Ha, mai dă. Știi cum să dea. Mulțumesc. Da, nu pornește. Ba da. Tina, sunt fete pe server? Atunci îmi place. Tesla. Free. Cineva în spate? Nu. Hai, v-am pupat. Ho-ho! Tesla. Ah! Ia bă, oare dacă merg pe grov mă jefește, nu cred că are tubeu. Par prea puternic cu chelia mea. Oho! Oho! Pare mai rapid asta. Da, dă-mi. Nu mai pornești?
Mi-e frică. Da, bă, ce server bun, bă, hacker. Fute-maș pe el de hacker. O vere, ce căcat. Da, bă, anti-cheat. Puii mei. Cred că l-a activat. Da, nu înțeleg nimic din acest minunat server. Știu că mi-a furat hackerul mașina și am primit înapoi. Bun, bun, dar și ieftin. Bă, zăpadă, deja suntem nici în decembrie. Nu. Deci mi își revine ușor după incident. Bă, sunt frumos cu chelia asta, adică chiar par foarte puternic. Ia vezi, mă, electrică, mă, puterea electricii. Bă, dar arme pe gratis o să pot să iau. Mafia Yakuza. Yamuza. Mai să-mi cumpăr un cuțit și sunt și eu hacker. Și le zic pa cuțit în voi. Ma că eu n-am hack-uri. De să pierete unii. Am prin gigi. Ok, cred că guiul ăsta e un pic alat ca și ăla de pe... Nu merge Gunshop. Bă, dar ce server mai e și ăsta, bă? Scrie aici Gunshop. Deja că-mi fură cineva mașina. Chiar. E chiar dacă nu e a mea, dar n-am cu ce să mă mai deplasez. Am văzut că nu mai ce intră pe server. Stăm într-o mafie. Fie dracu vreunul pe aici, vreun îngeraș să ne privească. Unde n-aș? Hante. Prima dată începem cu testul psihologic, după care niște întrebări. Ok. Chestii. Mă vezi aici? Da. Mai sunt probleme cu unii. Nu, Te 14. Intră în birou. Ok. 2 secunde. Bine. Ia un loc aici pe canapea, fă-te confortabil. Ok. Mă, mi-e frică. Filmezi? Da. Atentă, mafia noastră, nu suntem mulți, suntem 4. Ok. Noi recruți, colegii nu sunt în oraș acum, sunt în vacanță. Toată treaba e că noi recruți la jafurile astea folosim pe noi recruți pe post de ostatici la jafuri. Adică în caz de jaf, te luăm pe tine, te punem acolo ostatic între ghilimele că nu ești ostatic, ești de-al nostru. Banii pe care îi dă poliția, după care îi împărțim. De exemplu, acum nu știu câtă poliție în oraș, aș fi făcut un mic test cu tine să facem o mică demonstrație, dar nu jaf. Face o mică fraudă. Te simți în măsură să faci fraudă, să duci Da. să duci la cap? Păi, De de asta exemplu, am și să venit mergem... prin orașul ăsta, că în celălalt eram căutat și na. Eram destul de căutat. Mhm. Câtă experiență ai așa în viață? Câți ani ai tu? Eu am 20 și... Nu știi câți ani ai? Ba da. Dar Ce mă atunci? emoționez, nu știu ce, dar am 22. Este. Ai 22. Da. Așa. Nu, unde ai terminat tu școala? În Timișoara, acolo. În Timișoara, vă Germana. Păi și părinții Luați-o tăi un ce bonus de aici și lucrează? auziți și melodia asta. Stai că nu vă aud bine. Gata, puteți spune din nou. Părinții tăi ce lucrau? Unde IT-ști. studii superioare ai?
Nu, glumeam, părinții mei se ocupau și ei cu ilegale. Urpau ilegal. Da, Și bacalaureatul ai? Studii Da. superioare ai? da. Poate putem să... Stai dos. Hai dracu, țigara. Numai că ultimul an din facultate nu l-am mai făcut, că Cum te eram cheamă prea pe tine? căutat. Francezul, Francezul și mai cum? Gigel. Gel francezul. Al doilea nume care? Gigel? Decât francezul Gigel? Da, da. Data nașterii? 2004. Păi cum că ai zis că ai 20 de ani? Poftim? Păi că ai zis că ai 22, Dan, tu mai la mișto? Nu. Eu glumeam, am 25 de ani. 25 de ani ai? Da. E vină mă încoa dacă ți-a de miștoria, intră încoa. Intră acolo, Nu, intră acolo, mă rog, domnul. intră. Ridică-te de pe canapea, ce ai închilzat acolo? Ridică-te, bagă-te. Pune-te genunchi. Cum? Uite, eu aici să fac din tine om și tu ce faci? Dar-mi pare rău, dar mi-e frică să vă zic câți ani am real. Că, Ți-e frică? Ți-e frică să zici câți ani ai? da, am Aha. rămas cu puține traume din celelalte orașe. Păi rămas puțin traume în celălalt oraș tu. Da. Păi ți se pare frumos, mă, eu te aici să fac om din tine și tu ce faci? Să Vă mai la rog, mișto într-o... mai dați-mi o șansă. Mai dau o șansă, a? Păi dacă tu mai la mișto acum ce fac? Nu Dacă... vă mai am la Ce, mișto, tu ești, domnul. lucrezi cu poliția? Ce faci tu? Nu lucrez cu poliția, verificați-mă orice. Verific orice. Puteți să faceți ce vreți. Dacă am... Să strică creierul cu matematică. Coaie. Să strică creierul cu matematica, bă. Mai bine zic că chiar mă, ce an îmi trebuie? 2003? Nu știu. Zic că te rog. Bovere și căutam și eu, mă. De după mine. Acum. Vin după mine, am zis. Mâinile sus, în tot timpul ăsta, ții mâinile sus. Coboară, Da. coboară pe scări. Acum. Hai, ieși ușor. Mâinile sus, mă, am zis. Dar pot trebui să deschid ușa. Așa. Vino după mine. Va. Urcă pe scara aici. Care? Scara asta, urcă. Acum. Ce vreau să fac asta? Aulu, a venit mafia, fugi. Ce, mă? A venit altă mafie. Bă, ce? Nu. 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 Bă, și m-a lăsat, bă. Greșeala mea, că m-am dus.
Mamă, mi se mișcă. Așa, mi-am luat niște țigări. Hai sus. Vino încoa, unde te duci? Aici. Este mașă, de fapt. Ia, vino încoa. Vino în cameră, încoa. Unde? Vino încoa, ești în cameră? Vino la mine în cameră, aia e camera lui Fimi. Dă-te de ușă. Așa, tu întine-te în pat, zbracă-te, mă până la baie, mă spăl. Ok. Doamne, ferește, e bolnav mental. Pot să mă dezbrac? Până în pat. Vere. Ce? Domnul, sunteți gata? Da, sunt gata. Mm. Nu! Ia că se pune. Să nu vină nevastă mea acasă, că dacă mă vede cum bărbat nevoiește. Bă, dar tu ești gay? Nu? De ce zici asta? Nu mai contează. Se dezbrace. Păi și eu ce trebuie să fac? Să mă suci de pulică. Ce? Să mă suci de pulică. Uitați un porc în spatele vostru. Ce se văd? Un porc. Da, ia vezi tu patul ăsta de aici. Ia pune tu la colț acolo. Pune-te Nu. la colț. Ia, bă, intră în baie. Ia, pune-te în baie. Te capră, când vin să te găsi capră. Ce, mă? Vine acolo? Da, da. Uite, așa vreau să te văd acolo când intră la tine în baie. Bine, bine. Da, da, da. Hai că Așa, repare zi mașina, da. unde vrei. A, Plimbă-te, nu știu, fă ce vrei. hai facem un jaf. No, Bine. no. Stai 2 secunde, vă zic eu unde facem Numai jaf. că va sta asta, cum îi spune. Eu nu Da, stau va- static. O static va sta O static, el, exact, da, exact, da, exact. Nu! Exact, gândirea Ba care îmi da. place mie, exact gândirea care îmi place. Nu! Fix aici vom da jaf. Hai. Da, dați voi jaf. Așa. Așa, nu scapi A, de dar n-ai noi. voie să Scap. faci din astea. Hai, nu, N-ai, sunt admin, am adminul. Și Pot ce să dacă fac- ai admin? Așa, E și ce? etichet. Hai, Tot se Și nu continuă contează, etichetul. n-ai voie. Aha, N-ai hai. voie. Hai, treci. Etichetul, Nu. hai, punte. Hai, bă. Dai, scoate-l. Trage-l încoa, băi, trage. Da, băi. Ce server hai, hai, bombă.
Păi dacă nu-i stare să faci un roleplay cu Bă, noi, ce mă, un server pic. de buget, bă, dați Deci un TP-uri. pic. 2 secunde, stai că Oricum tu îmi să ai plec mașina. reclamații stuff. Da, stai niște, stai niște. Că faci abuz. Și abuzul Că fiind te care? dai... Și tu ce faci? Te dai jos din mers din Power din mașină? Aia nu se pune, nu? A, bine, bă, server de căcat, hai, ceau. Vezi că am atât și cu acest episod. Pokémon. Pokémon. Cuvântul clar. 1, 0 din 10, dacă se poate. 0. Nu ai cum așa ceva, vere. Eu am fost Alex, v-am pupat.